Doamnelor, domnilor, bună seara! Bun regăsit la o nouă ediție a emisiunii Mix Actual. Sunt Anelia Pescaru, ne întâlnim la Mix TV și la Radio Brașov cu Ionel Spinean, prim vicepreședinte Partidul Ecologist Român, filiala județeană Brașov, lider de grup în Consiliul Județean, unde este și consilier județean, evident. Bun venit, domnule Spinean! Bună seara, bine m-am găsit! E prima întâlnire după alegeri, o performanță, intrarea ecologiștilor în parlamentele locale și la Consiliul Local și la Consiliul Județean. Și de atunci încoace, de câteva luni, aceste grupuri mici sunt destul de auzite. Mici, dar gălăgioși, așa? Nu știu că suntem de eficienți, în schimb. Vis-a-vis e greu să fii eficient, dar puteți înclina balanțele. Privind scorul obținut la alegerile locale, am avut un scor de 9%, al treilea scor obținut dintre partidele politice din județul Brașov. Avem tot la fel de mulți consilieri, avem 32 de consilieri la nivel județean. Iar la alegerile parlamentare, să știți că am scos cel mai mare scor din țară, 2,57. Într-adevăr, e mic dacă ne gândim. Dar având în vedere că Partidul Ecologist practic n-a prea existat în aceste structuri până acum ca reprezentare, e un pas important. Asta e realitatea, din păcate. Deci, se mișcă lucrurile, brașovenii mai ecologiști. Da. Poftim? Sunt mai ecologiști brașovenii? Brașovenii, da, să știți, sunt mai ecologiști și probabil și echipa a contat. Credem noi că a contat și echipa care cu siguranță care a contat și echipa. Da. Spuneați că nu știu cât suntem de eficienți. Ce ați vrut să faceți și nu v-a ieșit? Multe vrem să facem. În primul rând aeroportul, care este și obiectivul meu personal. Ne-a ieșit, în schimb, o parte privind ecologia cu anumite norme care le-am propus și care au intrat în anumite localități privind construcțiile și plantarea de copaci la măsura construcțiilor care se fac. Practic condiționați, așa e un soi de troc. Fac da. O casă, cât trebuie să plantez? Trei copaci la casă. Da. Pom, copaci, fructifer, omul poate să aleagă. Și cine îmi ține evidența ce am plantat? Unde dau raportul? La primărie. La primărie. Fiecare primărie ține evidența. De asemenea, primăria trebuie să facă, să aloce anumite terenuri pe care se vor planta, în caz că există, să zicem, blocuri sau alte construcții, să aloce terenuri pentru aceste plantări. În primul rând, să se facă cât mai multe plantări copaci, verdeață, care asigură oxigenul și un confort și deci, practic, sănătate vreți să pentru impuneți, nu? Pentru că trebuie impuse aceste nu lucruri. Nu așa se poate. Altfel, e cel mai ușor și e și practic. Dar să știți, oamenii îmbrățișează ideile astea. Oamenii sunt pentru, dar trebuie coordonați. Oamenii iubesc natura în mod normal. Problema e că acest concept de ecologie încă a fost slab reprezentat la noi și sigur a părut că nu contează tocmai prin faptul că au fost coruri mici, n-au venit niște lideri carismatici, niște oameni convingători în față, dar care dintre noi nu dorește să trăiască într-un mediu sănătos? Mi-e greu să vizualizez această categorie de oameni, că sunt interese care vin să se așeze de-a curmezișul, este altă discuție. Deci, potrivit acelui concept să sădești un pom, să faci o casă, să faci un copil, dumneavoastră spuneți, facem casa, trei pomi. Trei. Și pentru cei care construiesc hale industriale și alte construcții, la fiecare sută de metri construită, obligat să planteze un copac. O să vedeți peste tot în Brașov, foarte multe hale și foarte puțin copaci în jurul lor. Noi încercăm să obligăm orice dezvoltator să planteze și copaci. Se reduce extraordinar de mult poluarea. Dintre copaci, aș spune, cel copacul ce care are cele mai bune proprietăți, așa, de... Cel mai sănătos e mesteacă, nu să știți. Da. Și e și frumos. Și din frumos, punct de vedere da. Estetic da, este frumos. Mă rog, asta rămâne la latitudinea și a primăriilor și consiliilor locale, copacii care se vor planta, dar e important să-și aleagă să... De exemplu, la Brașov, noi propunem să se creeze o centură în jurul Brașovului, da. O centură de copaci verde. Un soi de haină. Exact. La Viena, în Austria, exact la fel este. Nu au voie să curețe, să
cei îmbătrâniți să-i taie, dar în restul trebuie să aibă pădurea. Deci Viena este îmbrățișată de pădure. De o pădure și e extraordinar de bine și de sănătos. O inițiativă pe care o vreți și la Brașov, ați discutat cu primarul George Scripcaru acest proiect, îi place ideea? Am discutat, da, a fost chiar încântat, a zis că se uită pe propunerea care i-am făcut-o, o să o dea comisiilor de specialitate din primărie și a fost de acord cu ideea. Deci aici pentru că va trebui să condiționeze în certificatul de urbanism și autorizația de construcție plantarea acestor. Am înțeles. Domnule Spineanu, acum dumneavoastră, înainte de a deveni ecologist regimentat, așa, cred că ați fost de mult, pentru că dumneavoastră sunteți cunoscut și pentru aplecarea către religie și pentru anumită atitudine în care ați fost constant în ultimii ani, dar aș vrea să mă refer acum la prietenia cu George Scripcaru. Ați fost văzut ca un apropiat întotdeauna, un prieten, un om de nădejde. În acest moment, ce relație aveți ca șef ecologist cu primarul? Zice să independent totuși, susținut însă de liberali la alegerile din vară. Da, despre... În final, susținut de liberali, da. Da. Și, acum, din punctul meu de vedere despre domnul Scripcaru, pot să vă spun că, într-adevăr, am o relație bună, dar vreau să vă spun următorul lucru. Primarul George Scripcaru, puțină lume știe, a venit din mediul privat. Nu a fost înainte, să zicem, n-a lucrat la stat. Sau n-a lucrat la stat. Știe ce înseamnă mediul privat. Și multe din lucrurile care le-a făcut și ideile care le-a avut și le-a acumulat în mediul privat. După ce a acumulat cunoștințe din mediul privat, cum se gestioneze anumite lucruri, a venit la stat. Eu, fără supărare, s-ar putea să se supere pe mine, dar vă spun, când a venit din mediul privat în primii ani de mandat, a făcut lucruri extraordinare și rapid și... Deci ai un zvâc așa când vine din zona privată. Extraordinar. A schimbat fața Brașovului. După ce a mai trecut timp, probabil. A devenit bugetar, așa? A lăsat-o bugetară. Mai moale? Ba, părerea mea a lăsat-o un pic mai moale, nu... Acum, probabil și situația. Vedeți, acum și dacă faci, îți spune un milion de proceduri și întâlnesc la Consiliul Județean și președintele Consiliul Județean, mereu spune, domnule, la privat voi știți, astea aici... Noi trebuie să avem grijă pentru că ne ardem. Exact. Și tot ce s-a întâmplat speriați, în ultimii ani... Sunt speriați. Și nu vor să ia anumite decizii, trebuie să facă anumite proceduri cu termene și... Și ele țin foarte mult și... Țin foarte mult și asta îi împiedică să ia decizii rapide, pentru că, să știți, marea dezvoltare o iei cu decizii rapide. Ori s-a făcut de la mandat la mandat, deciziile se iau tot mai greu. Trebuie să treacă la comisia de verificare, nu știu ce. Vorbesc despre această fluidizare. Trebuie să vină din zona legalității, deci trebuie schimbate legile. Trebuie trasate mult mai clar atribuțiile. Păi, sunt niște probleme. Pentru licitația de concesiune la aeroport, ne se spune că trebuie să treacă cel puțin 6 luni de zile ca să putem organiza o licitație. 6 luni de la ce moment? De la ce moment? De la momentul bugetului, să zicem. Deci de la momentul bugetului ar fi și... Păi noi aveam o știre la un moment dat că lucrările la aeroport încep la iarnă. Suna și foarte ciudat această știre. Că de fapt atunci cam vine termenul. Da, mă iertați, mai sunt niște lucruri așa care se pot face în schimb, cei care sunt au un pic de curaj și întreprinzători. Și acum zice, domnul Spinean, spune, sunt proceduri, dumneata poți să zici la firmă, nu te încontrolează nimeni, dar aici sunt proceduri și păi da, sunt proceduri, dar unele se respectă, unele nu se respectă. Păi eu vă deci, spun... Mai sunt și dintre cele care nu se respectă. Păi cum se scoate la licitație, să zicem, anumite chestii pentru aeroport, așa, când nu există nici măcar certificat de autorizație de construcție, certificatul de urbanism abia a ieșit săptămâna trecută. Sau, a fost unul, dar expirat și trebuia scos un nou certificat. Deci, totuși, ar fi portițe. Trebuie să avem bunăvoință. Bun, atunci înseamnă că dumneavoastră invocați lipsa de bunăvoință și de preocupare. Există ce? Bunăvoință. Despre ce-i da, vorba, e o totuși? Frică, e o teamă de a nu cumva să facă ceva care să se poată reproșa. Părerea mea e exagerată, frica și teama asta de DNA sau de Curtea de Conturi sau de alte instituții. Păi eu cred că orice instituție, când vede buna credință a ordonatorului de credit, a celor factorilor de decizie, nu va lua decizii de forță împotriva
bunei credințe. Se vede buna credință. Uite, domne, e bună credință. Păi uneori vedeți că e greu de probat și tot ce se întâmplă probabil insuflă această, această teamă. Deci, proiecte ecologiste aveți, ați văzut acest lucru deja împlinit, vă gândiți la inelul din jurul Brașovului, calea ferată, da. Sugera astăzi un fost viceprimar și fost coleg de partid cu dumneavoastră. Da, există. Dacă vă gândiți, să vă întreb dacă vă gândiți la această protecție a căii ferate cu o perdea. La calea ferată există, dar există norme care reglementează ce se poate pune lângă calea ferată. Nu se pot pune copaci mari decât, să zic așa, stufăriș, zmeură, arbuști, ceva arbuști, de arbuști da. Mici. Uh-huh. Să nu aibă înălțime. Sunt anumite da. Condiții care trebuie. Proiectele mă gândeam, ecologiste... Mă gândeam pe lângă râurile din județ, nu numai din județ, și pe râurile. În schimb, ar fi cele mai bune de împădurit. Pentru că acolo și păsările și animalele se mai pot avea un habitat. Deci mici habitat, apă, da, în jurul Râurilor. Râurilor întreg județul ar putea să... Și vor fi niște perdele extraordinar de bine plasate, care nici nu deranjează. Dacă tot ați scos un scor foarte bun în premieră, poate în premieră oferiți pilotul pentru alte comunități în acest sens. Și haideți să ne ocupăm de aeroportul dumneavoastră. Proiectul de suflet. Da. Acum vă întreb, e pentru că sunteți din Ghimbaf și vreți aeroportul acolo acasă, a fost și proiectul cu care ați candidat la primărie, aveți în gând acest aeroport sau v-ați simțit, pentru că sunteți om de afaceri de atâția ani, v-ați simțit încorsetat de faptul că nu există acest aeroport, de ce vă mână în luptă atât de tare? Fac parte, în momentul când am intrat în Consiliul Județean, cum s-au făcut comisii în Consiliul Județean, am insistat personal să se facă o comisie pentru care aeroport. Se ocupă special pentru aeroport. Din păcate, comisia, unii din colegii mei, Roxana Mânzatu, a intrat în Parlament, am zis să nu bulversăm politica și alegerile parlamentare și am tergiversat un pic să facem nicio declarație. Să face ceva concret politic. La comisie, da. N-a făcut declarații politice în sensul ăsta deloc. Dar să știți că s-a lucrat și aș vrea să vă spun, mi-am făcut așa o imagine ce înseamnă aeroportul, pentru că e proiectul meu de suflet și țin foarte mult la el să se realizeze. Am avut întâlniri și cu domnul președinte Veștea și cu alți factori din Consiliul Județean, întâlniri cu posibili investitori. Și aici aș vrea să ajung să vă spun. Deci v-ați și întâlnit cu acești potențiali investitori, singur exact. Sau însoțit de domnul Veștea? Cu domnul Veștea și cu alții membri din Consiliul Județean. Și vreau să vă spun, la o întâlnire la care am participat, investitorul, domnul Pascu, directorul din Consiliul Județean, a prezentat pe o hartă intenția Consiliului Județean, cum vrea și cum vede realizarea aeroportului. Lucrările care vor să le înceapă în perioada imediat următoare, pașii care vrea să-i urmeze, la care... Banii care vor să investească concret. Și banii, condițiile... deci la bani sunt niște discuții. Și aici vreau să spun. După care l-am întrebat pe investitor care sunt intențiile lui și cum vede el realizarea acestui aeroport. Și ce condiții pune sau ce condiții ar îndeplini, ar fi dispus să-l îndeplinească. Exact, discuții de genul ăsta. La care el ne-a spus foarte simplu, după ce ne-a urmărit prezentarea noastră, ne-a spus, domnilor, tot ce doresc eu este o licitație internațională. În momentul când faceți licitația internațională pentru un parteneriat de concesiune, eu mă oblig în 2 ani de zile să termin aeroportul. Lucru, deci sunt hămat la această condiție? Lucru pe care eu am fost foarte... L-am întrebat, domne, dar dumneata, cât te estimezi că va costa aeroportul? Și a făcut propriile calcule și ne-a dat și argumente. Și ne-a spus în jur de între 60 și 70 de milioane de euro finalizarea. Pista care este făcută acum, un lucru foarte bun, până la final costă între 60 și 70 de milioane. Deci ce mai e de adăugat de acum înainte? Ce da? Mai e de adăugat? Acum, eu l-am și întrebat, m-am gândit un pic, zic, dacă face concesiune, câștigă concesiunea și nu mai realizează. Din nou am început, din nou... Deci ați pus toate relele în... Exact, toate relele. La care omul mi-a spus foarte simplu, domnule, i-am întrebat, domnule, ce garanții vii dacă nu o să termini în 2 ani de zile?
termenul. Mi-a spus 2 ani de zile, garanție. Mi-a spus, o să aduc scrisoare bancară, 70 de milioane de euro. În momentul în care nu a realizat în cei 2 ani de zile aeroportul, noi îl executăm cu 70 de milioane de euro. Deci, să mă credeți, am fost mulțumit de răspuns. Mai departe, investitorul este și operator și constructor. Mereu deci, vedem, practic, mai rezolva o problemă, da. Toate problemele se rezolvau. Și, ca să zic, le pasam, le împărțeam sau le pasam. Chiar le mai pasați, multe lui. Asta e realitatea. Deci, de privatul ce din dumneavoastră, omul de afaceri, a spus, wow, e foarte... Am că e foarte în regulă. Mm-hmm. Plus că știu sigur că sunt mai mulți investitori și ei știau că v-ați sunt mai mulți interesați. V-ați întâlnit cu unul singur sau... Nu, în mai multe etape. Mai multe etape. Și cu alții. Și văzând determinarea lor de a se implica, am fost foarte încântat. Deci chiar m-am interesat despre ei. Chiar îi interesează. Odată erau agreați NATO, lucru, da. Trebuie să ținem cont și de lucrul ăsta. Și erau și operatori. Ne-a dat și următorul argument. Dacă facem noi proiectul, ei probabil când o să vină, o să, conform studiilor lor, de cum vor vedea el operarea acestui aeroport, vor face noi hale, vor face niște chestii de utilitate conform ei au nevoie, ei știu exact, pentru că mai au și alte aeroporturi, conform nevoilor lor. Deci, pe când dacă proiecția, noi le facem un proiect, facem noi cum gândim noi. Deci drept, au, facem, experiență, au experiență, au experiență, au tot ce le trebuie. Ce n-aveți dumneavoastră? Ce n-are Consiliul Județean? Nu o să poată. Și dacă găsește aeroport, să zicem, va fi investitorul. Va trebui să opereze aeroportul cu cineva, nu? Cineva deci profesionist. Deci va trebui să caute un operator după trebuie ce... Să, da, operatorul o să vină și o să spună mai am nevoie, remiza de pompieri e prea mică, vreau să o faci mai condițiile mare. Condițiile propriile va mai dăm niște operator. Bani. Da. Va cere bani. Terminalul vreau mai mare, îl vreau mai dăm niște bani. Salariile le vrem mai așa. Nu ajung, și mai dăm niște bani. Și viziunea actuală a Consiliului Județean este aceasta de a avea un constructor și un operator separat. Viziunea Consiliului Județean este de a începe lucrările singur și după aceea a eventual... conducerii Consiliului Județean, de fapt, că dacă vorbim... Pentru că de... eu, sincer, m-am opus. Deși îmi doresc cel mai mult să se realizeze, dar altfel văd realizarea aeroportului decât... Deci nu sunteți decât... de acord cu această împărțire? Nu sunt de acord cu împărțirea. O să fie probleme la licitație. La fiecare licitație o să fie contestări, cum bine știți s-a făcut, mereu se contestă. Când se contestă, se oprește și se așteaptă rezolvarea contestațiilor. Și se mai întârzie iarăși foarte mult timp. Se întârzie. Noi facem o singură licitație, ne găsim un partener pe care îl putem analiza, să-l acceptăm sau nu, o negociere directă, să zicem, sunt 10. Noi negociem o negociere directă, să zicem, selectăm 3 persoane sau 3 posibili investitori, după care începem cei 3 să liciteze direct, care dă un procent mai mare Consiliului Județean. Dar toate lucrurile astea pe care le vei spune eu, le vom regăsi într-un studiu de fundamentare. Ceea ce care se execută în acest moment sau pe care îl invocă domnul președinte Veștea, nu? Păi îl invocă, dar nici la început. Asta mă neliniștește pe mine. Noi discuția am avut-o anul trecut în decembrie. Până la momentul ăsta nu este făcut un contract. Deci nu s-a început încă studiul de fundamentare pentru că el ar stabili tipul de parteneriat și abia după aceea exact. Ar veni... Foarte frumos ați... Da, asta este ordinea. Dar... ce-i drept, zice domnule, dar să așteptăm bugetul. Dar la buget deja vine și face o investiție. Păi cum faci investiție dacă noi stabilim să ne luăm un partener? Ce nevoie ai să cheltuiești cei 10 milioane de euro pentru aeroport când investitorul nu are nevoie de ei? Nu-l interesează banii noștri. Zice, domnule, nu vreau să-mi dați niciun leu. Singurul lucru care îl vreau e să faceți licitația internațională. Eu nu vin să investesc pentru că vreau să am siguranță acolo și liniște. Făcând o licitație, e liniște și am siguranța înțeles. Și a investitorilor și a Consiliului Județean. Se elimină pentru că practic orice suspiciune. Această responsabilitate și nu e suspiciune. Dar atunci eu ce să înțeleg eu privitorul, eu brașoveanul, eu omul disperat, că și pe noi ne tot întreabă, se mai face odată aeroportul ăla, ne-am plictisit, ne-am săturat. Se face, de făcut, nu e o problemă. Ce se întâmplă totuși concret în acest moment? Unde e schisma? Lângă Ionel Spineanu, cine mai este? E un vot în Consiliu, nu? E o majoritate care decide.
Am discutat. Cine mai e împotrivă? Aspectul, sau cine este aspectul pe care vi l-am prezentat, m-a dus și l-am prezentat și lui domnul Vește, ar știe foarte bine. M-a domnul Vește a spus, nu zic nu, dar întâi studiu, după exact, aia... Exact, nu zic nu, dar nici nu fac... Dar nu zic da. Nu zic da. Așa. Adică, da, zice, e frumos, dar trebuie să... Trebuie să nu ardem etapele, să facem etapele pas și ne-au omorât cu etapele. Am fost și la PSD. Am vorbit cu domnul Marius Dunca, i-am explicat cum văd lucrurile, potențialii investitori, i-am povestit și despre potențialii investitori și a fost de acord să sprijine inițiativa mea. Dom'le, eu sunt de acord, dar împreună tot nu o să fim majoritate. Noi nu punem de o majoritate. Exact, din păcate. Ca să fiu sincer, m-am dus în țările care le-am avut. La un moment dat am crezut, domne, zic, o fi problemă de securitate națională și nu se vrea la nivel național de diferite puncte de securitate. Îmi făceam tot felul de probleme. Și, să știți, m-am dus și am discutat cu cineva. Domne, uite, cu cineva autorizat, da? Autorizat, cineva care poate să vă dea exact, un răspuns. Bineînțeles. Și zic, uite, spune-mi și mie. Deci nu de la București să pună motivul? Frânele. Exact. E motiv de la București pe securitate națională sau alte adică interese naționale? Adică e ordin nu să face aeroport acolo? Da, și atunci, că mult timp s-a speculat și această exact. Idee. Domne, de la București știam, și se vrea. Exact. Și mi-a spus în felul următor. Domnul Spinean, unde e Brașovul, în ce zona țării se află? În centrul țării. Păi, domne, centrul țării e cel mai bine apărat din punct de vedere strategic. Și să zic eu, silozurile sau materialele astea pentru apărare, pentru caz de necesitate, sunt foarte bine plasate să se facă și bun, în centrul deci, țării, practic, dar ai nevoie moment, de un aeroport. Toată lumea vrea aeroport, doar că dumneavoastră considerați că se întârzie prea mult prin acest invocat studiu de fundamentare. O licitație trebuie. Ați vrea licitația mai repede. Exact. M-ați înțeles exact. Dacă se face licitația mai repede, eu aș vrea aeroportul să fie gata la 1 decembrie 2019. Le-am da, condiționat. 2 ani din momentul, da, în care s-ar... Și încep la iarnă. Am estimat eu, așa, zic că se mișcă ziua greu națională până să fie, se da. Fac nu că sunt 2 ani, procedura. Să știți, cei 2 ani pe care i-ați invocat. Exact, 2 ani. Plus câteva luni de da, am zis proceduri. Că să-i dăm câteva luni. Omul ce trebuie, nici nu pot să-i spun, domne, ai 2 ani în momentul și eu nu-i mai dau autorizația de construcție sau îi pun anumite piedici. Bun, vreți, dar cine vă ascultă în acest moment? Ce arme aveți? Ce strategie aveți? Sunteți un om de afaceri? Sunteți am vorbit un tip și cu domnul. Deci am vorbit cu principalii lideri ai Brașovului. Deci cu domnul Vește am vorbit cu domnul Veștea, am vorbit cu domnul Dunca. Studiul. Am vorbit cu prefectul și am vorbit cu domnul Scripcaru. Bun. Cine-i de partea le-am dumneavoastră? Spus, la toți le-ați spus același lucru. La toți le-am spus și le-am dat argumente. Am investitorii, stau la coadă chiar, că înțeleg exact. Că sunt și în Austria, sunt și în Turcia, deci am investitorii, condițiile le acceptă, ba chiar vin cu aceste garanții. N-avem nu nevoie vor de bani deloc de la noi, de ce să le dăm exact. Cu forța bani pe care oamenii nu-i vor? Și ce au zis? Haideți să-i luam pe rând. Păi, Adrian Veștea a spus, nu zic nu, dar... Exact. Nu și ia 10 milioane de euro. Acum sunt supărat un pic, dar... Ce vreau să faceți cu ea 10 respect milioane? De democrația. Păi, în primul rând, cu cei 10 milioane, putem închide gropile de gunoi, pentru care o să plătim o grămadă mare de bani penalități pe zi întârziere. Da. Noi îi avem acum. Îi putem folosi foarte bine pentru închiderea gropilor de gunoi. Ne mai și rămân 4 milioane pe care putem să-i folosim pentru drumuri, pentru sănătate, reabilitarea Spitalului Județean sau a discutat și astăzi chiar și achiziția unor aparaturi medicale, un lucru pentru populație. Deci, avem destule de făcut. Avem destule de făcut. Și nu-i nevoie să dăm banii. George Scripcaru ce spune? Păi, domnul Scripcaru e politician, nu-mi spune în față. Îmi spune în față da, în dar eu față știu spune ce spune da, tot așa. Deci nu spune nu, dar nu spune da. Mi-a promis, că aici e delicată poziționarea primarului. I-am spus. A promis sprijin pentru Adrian Veștea, deci, împreună și-au dat mâna peste Brașov pentru aeroport. E politician, spune. Mi-a promis. Ca toți sunt nu mai e prieten, e politician. Da, și păi, Ioan Elfineanu, să știți, vă dau această veste, se cheamă politician acum. Nu, e chiar așa. Eu am un obiectiv clar, aeroport. Nu fac politică. Politicianul aeroport. Nu mă interesează să devin mare președinte de consiliu sau dar alte. Dar poate sunteți acel liant, acel nu. Catalizator. Hai să fiți. Bun, deci da, Scripcaru. Exact asta îmi doresc. Fiți dumneavoastră Scripcaru. La domnul Scrip, i-am arătat și am discutat și alte variante extraordinar de bune.
care rămâne să le fructifice. Da, a fost încântat, dar dacă nu vă susțină, vedeți că ca și cum ar rezolve. Declara că nu e de acord cu domnul Veștea și poate de aceea nu, politician. Ei sunt împreună. Ei sunt împreună. Deci îi simțiți pe mână, da? Sunt la aceeași mână, okay. Sunt prieteni, e foarte bine să le fie de bine, numai să realizeze aeroportul. În partea cealaltă, prefectul și cu domnul Dunca presupun că sunt pe mână cu dumneavoastră. Exact. Da, deci susțin fără rezerve realizarea acestea. Doar că acestea. La votul să știți din Consiliu nu merg, faceți majoritate. Am vrut să merg la domnul Dragnea, dar nu mă poate ajuta prea mult. Vreau să mă merg personal, să zic, domnul Dragnea, uite, veniți aici, proceduri, ăla, ajutați-ne, fac tot timpul legi, care, spre surprinderea mea, eu nu eram anti-PSD, realitatea. Și acum vedeți și că parcă nu sunt chiar răi, băieții. Că nu sunt chiar răi. Începeți să deveniți mai PSD și dacă vă susțin la aeroport, cred că vă faceți PSD cu tot. Sunt ecologist. Până la urmă, ecologiștii sunt cei care înclină balanța, cum spuneam, și sunt proiecte care nu au culoare politică. Dacă îmi permiteți, în schimb, noi putem să influențăm patrimoniul. În județ, PSD-ul nu poate să blocheze patrimoniul dacă îl face liberalii cu aliații care are cu DMR-ul aliatul tradițional de la putere, le trece orice. Dar în momentul noi, ecologiștii, când ne aliem cu PSD-ul, blocăm orice la patrimoniu blocat. Orice hotărâre privind patrimoniu, da. Deci aici au încurcat-o. Și că veni vorba de Baza Olimpia, vreau să vă spun câteva cuvinte. Baza Olimpia și agrementul de sub tâmpa. Am zis să au venit președintele Consiliului de Județean și a zis, domnule, aș face o înțelegere cu primăria, noi să le cedăm baza, agrementul și ei să ne cedeze Olimpia, terenul de sub și Casa Sfatului. Eu m-am gândit mai departe pentru Baza Olimpia să o preia Ministerul Sportului cu domnul Dunca. De ce? Dânsul fiind ministru, să investească, să facă o bază... Dorește acest lucru, ați discutat? Am discutat, a zis că ar fi foarte încântat, condiția ar fi ca domnul Veștea să accepte acest adică lucru. Adică tot Consiliul Județean și tot... Iarăși ne întoarcem la aceste majorități care... Da, un lucru bun pentru Brașov. Trebuie să lase deoparte politica, să se uite la interesul brașovianului. Ori baza aia, cresc mărăcini pe ea, cresc tot felul de bruieri. Da, și este nu într-o e făcut... stare de degradare complică. Din cauza că nu se folosește nimic acolo. Stă, asta și anul trecut. Să facă un protocol rapid. E stat Ministerul Sportului, e stat Consiliul Județean. Se poate face... actul necesar de trecere în administrarea ministerului, cum e administrat hotelul din Poiană, hotelul sportului. Deci să fie același model. Modalitate. Același model să se... Și atunci se îl vedem și pe domnul Dunca. Nu, concret să facă ceva. Doamne, ai baza respectivă, ia să vedem ce poți să faci pentru Brașov. Deci o provocare. Păi, dar îl nu punem e la încercare corect. În felul acesta. Da, e corect, să fie provocat, dar să lase să facă. În momentul când nu-i dai posibilitatea și zici nu îți dau, cum să am investească înțeles. Omul? Trebuie să-l ajute. Deci în acest moment sufletul dumneavoastră e așa, mai mult în partea aia simțiți sprijinul. Nu, pentru interesul cetățeanului. Pentru nu am interese personale, nu am interese de partid cu... Bun, dar proiectul ăsta n-are culoare sau n-ar trebui să aibă niciun fel de lucru. Proiectul aeroportul și nici Olimpia și nici altele, că Brașovul... Nu, Nelia, dacă factorii cei 4 sau 5 de decizie stau toți la masă, să-l cheamă și pe domnul Dunca la masă, stăm la masă, eu vă spun, se realizează la 1 decembrie 2019 zbor avioanele. Dar oamenii ăștia nu vor să stea la masă împreună? Ceau! Fiecare are orgolul lui că și așa realizează aeroportul. De ce nevoie de Ionel Spineanu? Că el nu vrea capital electoral. Nu vreți primar, nu vreți nu președinte, nimica, nu vreți prefect. Nu vreau nici poate președinte de partid. Poate că le dați o declarație acolo că nu vreți aceste lucruri. Numai să vreau colaborare și vreau discuții deschise. Nu colțuri, nu nimic. Nu favorizăm pe nimeni. O licitație transparentă în care... societatea. Dar mai studiul repede, fundamental. Da? Deci, repede ca o, să putem realiza mai repede. Timpul nu ne dă voie să pierdem timpul. Păi nu ne dă voie să așteptăm. Timp, că deja oamenii crezi, așteptă de prea pierdem mult oportunități. Timp. Ați văzut o societate, văzusem o societate a plecat din Brașov la Iași, s-a dezvoltat acolo pentru că în Brașov nu are aeroport. I-am pus pe fugă. Se pierd foarte multe oportunități de genul ăsta. Ori se știe nevoia pentru aeroport. Nu trebuie decât să-și dea mâna, să toată lumea, haide să ne dăm mâna, să găsim, să-i dăm investitorii respectivi, cerem în caietul de sarcini. Dom'le, vină cu un scrisoare de garanție, dăm termenul 2 ani de zile și scoatem la licitație Proceldai Consiliului Județean.
Cum eu nu zic că e simplu, dar nu e foarte complicat. Am înțeles, sperați totuși să se miște ceva, să fie sensibilizat domnul Veștea și domnul Scriparu, să fie sensibilizat și să zică hai să facem vorbesc mai repede. Cu ei mereu. Vorbiți mereu. Mereu, mereu. De speranța moare ultima, nu? Trag de nici. Am înțeles. Mor. Trageți nădejde. Vine bună vestire. Ce bună a, era o... ce bună era o veste. Ce bună era o veste, așa e. Bună vestire, sărbătoarea cea mai dragă mie. Sărbătarea, să vă povestesc despre Buna Vestire. Așa că am terminat emisiunea, mai mult un mesaj, așa, Buna Vestire, de fapt, cea mesajul frumoasă, ei... Cea mai frumoasă sărbătoare, din punctul meu de vedere, una dintre cele mai frumoase după înviere și vestea Crăciun. Vestea care ne-a spus că se va naște Iisus, cel care ne va... Exact. Se va sacrifica pentru noi. Taina, nu, știți, e o taina cea din viața ascunsă, astăzi se descoperă. Și nici îngerii din cer nu știa taina, despre ce e vorba în taină. Taina era privind venirea Mântuitorului Hristos. Se știa omul va sta pe tronul lui Dumnezeu. Asta o știau. Dar nu știa cine este omul care va sta pe tronul lui Dumnezeu. Că însuși Dumnezeu se va coborâ în pântecele cele mai curate femei care a existat din toate timpurile pe pământ. Fecioara Maria avea vreo 15 ani, un om, să zic eu, cel mai om din toți oamenii care au existat vreodată. Fără de prihană, și acceptat, fără de păcat. A acceptat. I-a spus îngerului Arhanghel, i-a zice, fie mie după cuvântul tău, că el i-a cerut acordul, numai să vedeți, și Dumnezeu i-a cerut acordul omului. Chiar îmi spusese un părinte, zice, știi, Dumnezeu mare, el rânduia la lui, dar omul poate să-i modifice gândurile și planurile datorită comportamentului care l-are. Așa este, da. În minte n-aș vine săptămâna mare și poate ne întâlnim atunci să povestim altfel cu politicianul care nu va mai fi politician dezbrăcat de haina aceasta a patimilor lumești și despre aplecarea dumneavoastră către religie după ce ani buni ați fost un lup în afaceri, nu? Acum aveți șansa să faceți poate prin tocmai prin această aplecare și prin această chemare pe care ați simțit-o aici. Lumina. Obiectivul meu este aeroportul. E unul foarte lumesc. În restul le realizez și pe celelalte și da. Am înțeles. Totuși, aveți speranță să se facă. Deci, dincolo de votul asigur, care e cum e, dincolo de hâriala și cârâiala din exact, Consiliu. Exact, vreau să vă și spun. Dincolo de toate discuțiile care le am în Consiliul Județean sau care sunt, sau frământările care vreau să asigur pe toți brașovenii, aeroportul se va face. Acum, când se face conform gândurilor mele și așa, la 1 decembrie 2019, sau mai durează an sau doi, e chestie doar de timp. Eu zic că mai vin niște alegeri în 2020 și poate că există gând bun măcar din acest păi punct de vedere. Să fie forțați așa un pic altfel. Cumva, nu? Eu, Dumnezeu lucrează prin oameni. 3 ani o să-i bombardez mereu cu... și vin cu soluții. Nu le cer lucruri care nu le pot face. Deci nu sunteți Gigi Contra, nu contestați de dragul de a face gălăgie și de a vă face imagine. Nu, veniți și spuneți, asta e soluția. Doresc să colaborez cu ei, să realizez, fac ce zic ei, numai să fie de acolo. Am înțeles. De acolo, de la ghimbavul dumneavoastră, unde până una alta să la o clădire să se destrăi pomi, nu? Să decoleze și avioanele, să aterizeze și să ne fie mai bine. Mulțumesc din suflet pentru prezența în această emisiune. Ne revedem cu acea întâlnire de suflet pe care mi-ați mai promis-o, după care ați spus că nu, hai să nu ieșiți, să nu, nu vreți să cădeți pradă păcatului trufiei, mi-ați spus atunci, mai știți? Poate totuși n-ar fi rău să povestiți, pentru că atunci când mesajul vine de la oameni care au trăit experiențe, el e altfel primit de ceilalți. Mulțumesc mult! Mulțumesc. Ionel Spineanu, prim-vicepreședinte, Partidul Ecologist Român, filiala județeană Brașov, liderul de grup al ecologiștilor din Consiliul Județean, invitatul meu în această seară la Mix TV și Radio Brașov, Onelia Pescaru sunt. O seară excelentă tuturor!